Mă, zăpăcitule! Mă, pe unde umbli, mă, dracu? Ce dracu faci, mă, cu aia? Ce să faci, mă, cu ea? Fac o reclamă puternic dezvoltată, eu. Poate nu e sănătos la cap? Ce reclamă, mă? Bă, pe TikTok nu mai să te-ai bătut. Dar ce are iubi? Dacă femeia au zis că să-i când în mașină să fac o reclamă, eu am acceptat. Bă, tu nu ești sănătos? Și la ce ai băgat-o în casă? Păi cum, să o las afară? Păi las-o dracu afară, de ce mi-ai băgat-o în casă? Iubi, că femeia au zis că trebuie să am grijă de ea. Și ai băgat-o în casă? Așa trebuie. Păi o bagi în garaj, mă, nu în casă. Nu, mă, iubi. Ce? Pune-mă dracu și în pat atunci și dorm cu ea. Păi cum, că e puternic dezvoltată. E puternic dezvoltată? Să vezi ce ochii tăi cum o să fie puternic dezvoltați. Hai să vezi acum.